Aventura noastră continuă de această dată pe apă, în drum spre cascadele din Parcul Național Cârca. Parcul Național Cârca este situat în întregime pe teritoriul cantonului Sibeni-Cnin și cuprinde o suprafață de 109 km² de-a lungul râului Cârca, 2 km în aval de Cnin, spre Scradin, și cealaltă pe partea inferioară a râului Cicola. Locul în care noi ne-am petrecut cea mai mare parte a timpului dedicat vizitării Parcului Național Cârca a fost în unul dintre cele mai atractive părți ale parcului, Scradinski Băc. Este vorba despre un bazin masiv, clar, natural, cu mari cascade de la un capăt la celălalt. Este cea mai mică dintre cele 3 seturi de cascade formate de-a lungul râului Cârca. Într-o zonă de 400 de metri lungime și 100 de metri lățime există 17 cascade și diferența totală în înălțime între prima și ultima este de 47,7 metri. Datorită bogăției și varietății de forme geomorfologice, vegetație, precum și diferitele efecte cauzate de jocul luminii pe vâltorile de apă, Scradinski Bug este considerat a fi una dintre cele mai frumoase cascade din Europa. Rata de curgere are o medie de 55 de metri cub, fiind considerat cel mai mare sistem de cascadă din Europa. Parcul Național Cârca este o regiune spațioasă, în mare parte neschimbată de valorile naturale de excepție, deținând mai multe ecosisteme conservate sau modificate nesemnificativ. Atunci când ești în Parcul Național Cârca, există mai multe locuri de interes turistic. Spre atracțiile și facilitățile disponibile sunt diferite poteci, excursii și prezentări, excursii cu barca, magazine de suveniruri, un muzeu și restaurante. Există de asemenea mai multe vestigii arheologice de cetăți în vecinătatea parcului, datând din vremea romanilor. Parcul Național Cârca aparține climatului mediteranean. Datorită poziției sale speciale, distribuția de diferite tipuri de habitate este caracterizată de floră și faună deosebit de bogate și variate. ...860 de specii și subspecii de plante au fost identificate pe teritoriul Parcului Național Cârca, inclusiv mai multe specii endemice. Fascinați de jocul naturii din Parcul Național Cârca, ne-am încărcat bateriile și în jurul orei 12 am reușit să fim din nou în șaua motocicletei, continuând călătoria noastră spre următorul obiectiv. Iată ne ajuns în cel mai îndepărtat punct de casă, la izvorul râului Cetina, un nou spectacol al naturii, un nou joc al apei, cunoscut și sub numele de Ochiul Pământ.
Frumosul izvor al râului Cetina, albastru și verde, este un izvor karstic cu apă limpede și rece. Scafandrii au investigat izvoarele Cetina până la o adâncime de 155 de metri, deci adâncimea izvorului râului Cetina este de cel puțin 155 de metri adâncime. Nu am măsurat temperatura apei, dar s-a simțit foarte rece și ulterior am aflat că are între 4 și 8 grade Celsius, deci foarte, foarte rece, practic este aproape o baie de gheață. Vreau să menționez că aici am ajuns datorită prietenilor noștri de la Arad, Robert și Yasmina, care la rândul lor ne-au fascinat cu imaginile surprinse de ei în călătoria din 2022, materialul lor putându-l urmări pe canalul Lucifer Videographer. Din acest punct, oficial începem să ne întoarcem spre casă. Drumul nostru duce spre Bosnia, unde dorim să ajungem înainte de înserat pentru a reuși să vizităm cascada Kravița. Hello! Oh, the border is not working here. Where are you going? Kravița. Kravica, 1 kilometer down the road, then left, Crveni Grm. Aha, Crveni okay. Grm border, that's near. Znači left, 1 kilometer Aha. left. Aha, so it's not on the maps. I know, navigator. Thank you, bye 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 bye. La ceas de seară, cu doar 15 minute înainte de închidere, intrăm în parcul cascadei Kravița. În comparație cu cascadele de la Cârca, unde dimineața intrarea a costat 40 de euro de persoană, aici am intrat gratuit și nu era absolut niciun turist. Cascadele Kravițe, cunoscute inițial sub numele de Cascada Kravița, sunt unul dintre cele mai frumoase situri naturale din regiunea Herțegovina, din Bosnia și Herțegovina. Râul Trebijat se scurge în cascadă de pe un depozit de calcar de tuf, deosebit de mare, formând lacul de dedesubt. Întreaga zonă este protejată de guvernul statului, dar este deschisă publicului local și turiștilor pentru vizite, picnicuri, camping și chiar înnot. Cascada Kravițe are aproximativ 25 de metri înălțime și este separată în 20 de cascade, lacul de dedesubt având o rază de aproximativ 120 de metri. Cu toate acestea, această dimensiune mică a cascadei este cea care o face atât de accesibilă, spre deosebire de majoritatea celorlalte cascade, care sunt foarte mari. Întreaga zonă este plină de verdeață, cu copaci caști, plopi și smochini de jur împrejur. Chiar și formațiunile de tuf sunt verzi, cu lichen gros, mușchi și iarbă peste tot. Nu există aproape nicio formațiune artificială în apropierea cascadelor care să interfereze cu mediul natural complet al locației. Iată că am reușit să ne îndeplinim obiectivul să vedem astăzi și cascada Kravița. A fost o zi excepțională dedicată jocului apelor cu natura. Spre neașteptarea noastră am reușit chiar să ajungem și să ne cazăm în Mostar, pentru 2 nopți la Vila Obobașiț, o locație extraordinară din toate punctele de vedere. Mostar, un oraș plin de istorie, unde luptele dintre musulmani și croați de pe marurile opuse ale râului Neretva astăzi nu își mai fac adus amintire. Însă influența musulmană rămâne atât în arhitectură, religie, tradiții, cât și în arta culinară. Cel mai cunoscut punct de atracție turistică a Mostarului rămâne podul Stari Most.
Construit în secolul al XVI-lea, traversează râul Neretva și leagă cele două părți ale orașului. Mostarul are foarte multe lucruri în comun cu Istanbulul, de la spectacole scurte comerciale, cum ar fi săriturile localnicilor de pe pod în apă, la moscheile enorme din centrul vechi, până la comerțul din bazar, unde găsești aproape orice și negociezi până la jumătate de preț chiar. În tradițiile zonei rămân pictura, sculptura și prelucrarea obiectelor din alamă, veleități care datează din secolul XVII în orașul de pe malul râului Neretva. La doar 12 km de Mostar am găsit pe râul Buna un loc în care spectacolul naturii este fascinant. La doar 100 de metri de la ieșirea de sub stâncă, râul formează o vâltoare care aduce zonei un aport excepțional de frumusețe, atât prin culoare, sunet, cât și prin răcoarea ce o aduce de sub munte. Frumusețea acestui râu apare pe tot parcursul său de doar 9 km până la vărsarea în râul Neretva. La poalele stâncii Blagai, perete de peste 200 de metri, găsim mănăstirea musulmană cu același nume, care datează tot din secolul XVI, din curtea căreia găsim o nouă perspectivă asupra râului. La ceas de seară am luat cina în Mostar Old Town, urmând a ne pregăti pentru o nouă zi pe două roți, adică ultima parte a filmului nostru pe care vă invităm să o urmăriți. De aceea, un like și o urmărire vă va ține alături de noi până la capătul călătoriei noastre.